Bună ziua lume, my name is Nick și asta e primul meu vlog. Azi vorbim despre viața mea, aventurile mele, familia mea cum ar veni și sportul meu preferat. Începem cu aventurile făcute cu familia mea, prietenii mei cei mai buni. Acum vorbesc de viața mea cu prietenii mei, Catargiu, Teo, Vlad. Sunt ca cei mai buni prieteni ai mei. Să zic că din prima, eu nu știu să vorbesc limba română foarte bine. Am stat 13 ani în Italia și... Vă rog să mă iertați pentru limbajul meu handicapat și chestii din astea, ați înțeles voi. Am stat 13 ani în Italia, m-am mutat din motive familiare, nu pot să zic motivul încă, și m-am mutat din gura humorului. Am stat un an în pat jucând jocuri, GTA 5, Battlefield 4 și m-am făcut un puțin gras. Asta ar fi una dintre glume. Apoi a venit cel mai bun profesor de dans. Mie îmi place foarte mult dansul și atunci când am descoperit că aici este un profesor de dans și un grup de dans, m-am emoționat și am fost într-o zi la hotel Best Western cu familia mea, vărmiu, varmea, mama și naș mea și matuș mea. Când eram aici la hotelul ăsta, a venit unchiul meu cu profesorul ăsta de dans. Cel mai bun profesor de dans pe care îl știu și chiar e cel mai bun. Mi-au zis că are sala de dans la Colegiul Național Alexandru cel Bun și am mers într-o seară acolo. Am mers cu mama și cu vărmiu. Când m-au văzut restul grupului de dans, credeam că mama îi sora și vărmiu era taică meu. Și arătam ca Harry Potter cum ar veni. În seara aceea, eu am cunoscut familia mea cum ar veni, Teo și Vlad. Pe Catargiu l-am cunoscut de-abia în februarie anul trecut, când s-a întors el din Italia. Și așa a început viața mea cu prietenii mei cel mai buni, familia mea. Prima acțiune, prima aventură cu ei a fost anul trecut, iarna trecută. A fost într-un parculeț, eram toți piromani și dădeam foc la niște lucruri în parculeț. Și făceam niște prostii, nu puteți credeți, dar erau prostii mari. În parculețul acela am început cu un mic foc, înăuntru la un tub de plastic. Era de plastic, eram niște retardați. Am început cu un foc mic și apoi a venit un foc mare. Și ghiciți, a luat foc. Da. Eu când am venit în Italia, cum am zis, am stat aici în gura humorului 2 ani, am stat, mai exact. Și după 2 ani m-am mutat unde era casa mea efectivă, unde stăteam eu, în Târgu Neamț, Agapia, satul Agapia. Și cum nu puteam să părăsesc familia mea, făceam naveta în fiecare săptămână, vineri la ora 7:20 plecam de acasă. Și să nu pierd autobuzul, făceam noaptea albă. Că eu știam că nu mă trezeam dacă mă culcam. Imagine! Eu ca oameni normali nu făceam școala vinerea. Eu mergeam aici, în gura humorului, ca un handicapat. Ce-s? Dar mi-au plăcut momentele alea, au fost cele mai faine. Am mers la vara asta, am mers la Suceava, lângă Iulius Mall. Și era o fabrică din asta părăsită. Și noi ca proști am mers înăuntru. Nu știam că era o gardă pe acolo. Cam asta s-a întâmplat. Cel mai important lucru pentru mine, în afară de familie, e dansul. Dansul a fost viața mea și încă e viața mea. Dansez de 7 ani în continuu. Am avut o perioadă așa nașpa, am stopat 2 ani și când am ajuns aici în România mi-am dat seama că dansul îmi lipsea foarte tare. Eu dansul l-am început cu divina lui mama. Mama m-a obligat să dansez. Îi mulțumesc foarte mult că mi-a deschis un viitor cum ar veni. Eu prin dans vreau să fac un viitor. E visul meu, să fiu cel mai bun dansator din lumea asta. Ar fi cel mai fain dacă aș ajunge. Familia, cum ar veni, lucrurile frumoase se termină. Și familia a început să desființeze pe 28 septembrie cu plecarea lui Vlad. A plecat în Anglia cu părinții lui. Nu pot să-i zic nimica, dar îmi este dor de tine, îmi este dor de tine. Și după ce a plecat el, după 4 luni, a plecat și Catargiu.
în Italia, în Roma mai exact. Acum am rămas numai doi, eu și Teo. Eu sunt la Târgu Neamț și el la Gura Humorului și vine aproape în fiecare săptămână numai pentru el. Pentru că el e ca un frate pentru mine și ca o suroră. Pentru azi a fost totul și o să ne auzim în altă zi. La revedere, asta a fost totul. My name is Nick și vă salut. Pa!